Despre prostie. Împotriva prostiei nu te poți lupta, nici nu încerca. Repede te va învinge. Încercați dumneavoastră de pildă să explicați soacrei cum să aranjeze borcanele și a doua zi le veți găsi ca și cum le-ar fi pus ea acolo. Sediul prostiei se află în cap. Dacă se află în altă parte, se numește hepatită, ulcer. Acestea sunt boli. Bolile dau epidemii. Împotriva epidemiilor se fac vaccinuri. De câte ori ați fost vaccinat în cap? Dacă te dor picioarele, doctorii spun are picioarele proaste. Dacă te dor plămânii, ei zic are plămânii proști. Dar dacă debitezi prostii, se spune totuși are cap frumos. Dar ce cap frumos răsare. E al meu e oare, dar al cui? O clipă. Aici nu e vorba de dubii, prostul n-are dubii, are numai îngânfare și la ureche uite o floare. Împotriva prostiei nu există note. Ce să faci cu un prost? Să nu-l lași să meargă la școală? Să-l lași repetent? Ești prost unde vrei să ajungă. Prostul nu râde, se supără, se simte într-un fel. Ceva îl deranjează, ceva ce n-are, ce are el deranjează pe alții. Împotriva prostiei nu există medicamente, nu s-au inventat pe lume, sunt tot mai puține genii. Noroc că prostia nu doare. Noroc bun. Proști sunt peste tot. În sală, pe scenă. Pe unii îi vedeți, pe alții nu. Poate nici ei nu vă văd, dar vă aud, nu-s proști degeaba. Împotriva prostiei nu există legi. Cetățeni, nu furați. Cetățenii, nu mințiți. Cetățenii, nu produceți pagube naționale. Dar, cetățeni, gândiți, nu scrie nicăieri. Chiar așa. De ce ar scrie? Prostia este o formă organizată de lene. Majoritatea problemelor există pentru că ne gândim noi la ele. Ce-mi pasă mie cum a aranjat soacră mea borcanele, dar tot am să o cer să nu creadă că-s prost. Pe urmă, gata. Mănânc bine, beau suficient, mă simt excelent. Pot să stau în maieu, în geam, să mai vorbesc cu vecinii. Noroc vecine, noroc vecine, ce mai fac copiii, merg la școală și ai tăi și ai mei, bine. Ai văzut filmele? Le-am văzut. Ai citit ziarele? Le-am citit. Ai văzut meciurile? Le-am văzut. Hai, sănătate vecine, sănătate vecine. Noroc vecine, noroc vecine. Ce mai fac copiii, merg la școală și ai tăi și ai mei, bine. Ai văzut filmele? Le-am văzut. Ai citit ziarele? Le-am citit. Ai citit afișul? Ce afiș? Cetățeni, gândiți. Nu, nu l-am citit. Pentru că nu l-a scris nimeni. Ai văzut meciurile? Le-am văzut. Sănătate vecine, sănătate vecine. Noroc vecine, noroc vecine. Ce fac copiii? Merg la școală și ai tăi și ai mei. Bine. Filmele le-ai văzut, ziarele le-ai citit. Ai văzut?